Guys, astăzi vreau să mă joc Minecraft pe harta aia mea, dar n-am mai găsit controllerul și nu. O să-l caut acum cu voi ca să fie bine, să ne jucăm Minecraft ca lumea. Așa, de ce o să caut controllerul? Da, stai jos că na. Hai să căutăm controllerul. Guys, ăsta sunt eu. Stai să-l caut aici și am. Deci unde e ăla, mă? Where is it? Nu, nimă. Ce găsesc eu? Eu nu găsesc controlul, dar găsesc asta, mă. Știți ce asta? Stai să-l dau pe Sanic. Nu. Eu găsesc asta. Ce e asta, mă? Și că am luat-o după Temu într-o zi, da. Nu, mie îmi trebuie controlul, mă. Where is the controller? Ok. Dă-mi controllerul, mă. Deci, nu mai găsesc controllerul, mă. Ok. Ce putem juca fără controller? Ok, cred că o să bag un... Cred că o să bag un Roblox fără webcam. Că, na, dacă nu găsesc controllerul, în fine, știți voi. Și o să ne jucăm un Roblox azi. Ok, deci găsiți și un joc aici care m-am mai jucat pe el și mi-e frică rău de tot să mă joc. Ca un fel de ceva de genul, dar în fine. Ce e ăla, mă? Mamă, ce apă, bă, deci sper să... M-am mai jucat, adică nu eu, s-a jucat vără-miu pe telefonul meu, pe jocul ăsta și... Nu știu, hai să ne jucăm. Deci am un skin foarte chipeș care nu seamănă deloc cu mine în viața reală. Uitați-mă. Am tricou cu... Stați așa, mă, că s-aude prea tare jocul. What the fuck? Stați un pic, deci. Intru și eu aici. Nu, hai să intrăm aici, că acolo poate... Și ne jucăm singur, pentru că n-am prieteni. Adică n-am cu cine să mă joc în momentul de față. Deci, ok. Nu. Eu nu joc așa ceva. De să fie clar. Eu nu joc. Ce e aici, mă? Nu joc. Yeah. No way. Tare. E ca un fel de 99 Nights in the Forest. Dacă știi joc, adică știți jocul. Uitați că avem și de ăsta, da, mă, e ca un fel de 99 Nights. Ok, guys. Deci, de ce nu s-aprinde focul, mă? Aprinde-te. Stați așa. Ce să te crac? Oh, mâncare gratis. Deci, cred că nu e prea recomandat să mănânci mâncare dintr-un ocean, dar, în fine. Oh. Oare e comestibil? Nu, putem să-l prăjim? În fine, hai că-l mănânc. Ah, ok, deci e... Cred că e deja fiert n-ai ce să... No, deci dacă vine și noaptea... Ce mă frică de oceane, nu pot să explic, man. Dar de ce apare ăsta cu roșu? Mă trebuie să... Ok. No way. Nu joc așa ceva dacă e și pe noapte. Adică n-ar și 99 Nights e cu noapte. What? Ok. Filmez, mă? Hai că filmez. Ce e ăia, mă? Stai, mă, că nu... Ok, cu ăsta pot să lupt, cred. Ce se întâmplă? Eu, nu.
Cine să ăștia, mă? Mă, stai, pot să-i dau damage? Da, mă, bine, mă. Yes, da, it. Bun, bun. Ghost Pirate. Deci, mi-e așa frică. Nein! Nein! Stai, că mi se blocase jocul, mă. Wait. Ok, deci... Și merge să-i bag în foc. Stai, că cred că merge să-i bag în foc. Store, mă. Store. Fix 5. Ok, acum hai să-i băgăm. Nu merge. Atunci aruncăm dacă nu merge. Să vezi. Merge aici? Da, mai că merge aici. Perfect. Ca să nu irosim, Mois. Bă, dar s-aude prea tare jocul. Ok. Settings. Ok, am dat jocul pe mut, că s-auzea prea tare. Acum, hai să mai luăm de-astea de aici. Cartof. Am pus să-l băgăm în foc. Ok. Dar chiar, mă, ce merge să fac aici? Că merge să fac ceva asta aici. Raft. Torci. Wooden. Stai, raft. Asta nu e de la care mergi, mă? A, uite că am și un de ăsta. Mi l-a dat jocul. Bun. Da, uite, mă. Cred. Sau? Perfect. Ia, ce frică mie că sare un rechin de la... Sare rechinaițul pe mine. Ia ce acolo? Ia și acolo. Voi vedeți că sclipește ceva aici? Că nu chiar cine e ăla, mă? Ia îl dau de dăștea. Eu le mă aud bine? Adi... Cum mă cheamă pe Discord? No, cine ești, mă? Bă, stai, mă! N-am fost pregătit pentru asta. No. Sprint? No, eu puteam să dau sprint în tot acest timp. Mamă, ce repede am omorât crabul ăsta. Perfect. Aici. Da, îți alea de crab. Ok. Ce să stea? Pistole am. Bun. Există și picioare în picioare, pistoale, what? Ok, deci eu acum Sadi din viitor. No. Și abia acum am observat că eu primisem aici, adică am luat barca asta nouă și superbă. Și nu, că dacă nu m-am mai jucat odată după film, adică nu m-am mai jucat odată, m-am jucat decât un pic și am mers la insula asta. Nu luăm, sau hai să le luăm. Și eu acum acum mă prind prin casă efectiv. Și eu acum editam. Și gen, am văzut că mi-a dat barca asta și barca asta fuge cu vreo aproximativ nu pot 40-50 la oră. Deci n-am observat că mi-a dat barcă nouă jocul și eu mă chineam cu prostituța asta, mă. Ok, cred că o să dau un... No. Ok. Mamă, ce repede fuge, mă. Fuge mai repede decât barca aia. Ok. Un chest. Chest e? Da, e un chest. What? Și cum descuiem aici? Merge să-l deschidem? Nu merge. Uitați ce echipe sunt eu aici. Dar cum descuiem aici? Nee, mă, nu mai am loc. Asta ce? Chest. Dar trebuie să-l omorâm pe... Ia. LQ. Defeat. Bucus ăștia. Trebuie să-i omorâm. Gata. Mâncare. Easy. Și acum putem? Da, mă. Ok. Uite-l. Uite-l, s-a spawnat aici. Perfect. Și ce dai tu? În fine. Ne-a deschiat. Bă, vezi că are sens.
Stai mă, a venit cineva la noi? Și a plecat? The book trebuie the book trebuie să attack. Păi unde attacking, mă? Eu n-am fost anunțat că mă omoară ăștia. Bucu. Oh, chest. Stați un pic. Nu, mi-e prea frică să mă duc. Ce, bă? Nu. Ok. Ok, bun. Ok, ne ducem repede la chestul ăla și luăm collect. Ce era în chest? Oh, am 101 de bănuți de ăștia. Eu nu mi-aduc aminte să... Adică nu m-am jucat, eu s-a jucat vără-miu. Parcă... Hai să băgăm asta aici. Ok, bun. Așa. Deci, avem level... Ia. Benzină. Benzol și le... Ce să ia? Ăștia sunt rechini zburători. Spăsări, mă! Rechini zburători, dar ia auzi, mă, la mine, rechini... Survive 15 days. O, s-a făcut ziua. Perfect. Hai să mai mergem pe niște insule, că... Asi, Mr. Vese. Tonight, tonight, până să face tonight, eu mor pe toți. Oh, bun. Mă, vezi că merge să luăm și de-astea așa. Ok. Dar de ce nu mai merge să luăm? Astor, da, bravo. Ok, deci ăsta nu mai ia foc, mă. Nein! No, ok, deci alea putem să le spargem. Da. Acum mi-am dat și eu seama. Ca idee. Ok. Bă, vezi că avem progres. Cât timp a trecut? 12 minute, mă. Adică pentru voi o să fie mai mult. Pentru că și editez și... Na. Acum va fi vreo 15 minute pentru voi, pentru că am făcut și videoclipul ăla dinainte care apare la început. Că voiam să mă joc și eu Minecraft, dar nu. Ok, vezi că astea sunt bune, că ne dă și ăstea. Ok, ne ducem. Mă, lasă mișcă, mă. Ce ai sta? Bucu. Coamă. Ia stai un pic. Credeam că putem să facem capul... Da, cred că putem să facem capul Minecraft. Nu. Bun. Bă, dar dă-te, mă, de aici, că vreau și să lutez. Ok. Mâncare bun. Vezi că ne cam hrănește jocul ăsta. Ia, ce este în chest? Iară de astea, mă, de eu n-am collect. Nu. De eu n-am... Aici un pistol, mă. It. Nu, a venit noaptea și eu nu sunt acasă. Hai mai repede acasă, mă. What the fuck? Bă, s-au spawnat ăștia. No way. No way. Dacă îmi distruge astea pe aici. Asta mă, așa, mă, putem să negociem, mă. Ieși. No. Bă, dar-s prea mulți. No, cât să spawnește. Ok, stăm chill și omorâm pe ăștia. Mamă, vezi că e bună tactica.
Ok, o să stau decât aici așa. Și eu mor, nu. Nu e chiar bună prea tactica. Mor. Nein. Trebuie mâncare, ne trebuie mâncare. Deci nu cred. M-au omorât ăștia. Și acum dansează lângă mine. Nu, mă. De ce am dat pe chat? Nu, dacă mai vreți episoade cu jocul ăsta și cu Roblox în general, nu uitați să dați un like, să vă abonați și eu am fost Adi, pa!